Bună ziua, stimați prieteni, vă invit la cea de-a 73 ediție Analizelor Economice, un proiect comun indiz viitor și privesc. Eu toate celelalte edițiile puteți vedea pe pagina noastră oficială sau pe pagina mea ionit.md. Astăzi aș vrea să vorbesc despre gradul de îndatorare a populației, însă nu vom utiliza doar date oficiale, ceea ce facem și noi, dar și rezultatele unui sondaj. Sondajul a fost realizat în 1 octombrie de către coaliția dintre trei organizații care lucrăm deja mai bine de 2 ani de zile, și anume Institutul de Științe Politice și Relații Internaționale Brătianu, Academiei de Științe din România, CBX Research și IDIS Viitor. Noi, prin acest sondaj, încercăm să estimăm volumul de împrumuturi pe care le are populația. Din ce cauză zic încercăm să le estimăm? Deoarece date oficiale noi avem privind datoriile populației de la bănci, avem datele oficiale privind datoria populației de la persoane, de la instituții din financiare nebancare, nu putem ști din datele oficiale care sunt datoriile cetățenilor care le-au luat contracte de împrumuturi de la rude și prieteni, sau împrumuturile care au cetățenii de la cămătari, care mai sunt în Republica Moldova și care tot au un volum, după mine, destul de considerabil de împrumuturi, mai mare chiar decât la asociațiile de economii și împrumuturi. Din acest motiv, noi formulăm câteva întrebări care le punem cetățenilor noștri pentru a afla gradul lor de îndatorare, de unde s-au împrumutat ei, dacă au dificultăți în întoarcerea banilor, ca să putem estima la urmă volumul de bani pe care au ei și, în general, care este situația cu datoriile cetățenilor noștri. Haideți să parcurgem acum acest sondaj. Datele privind și graficele din acest sondaj, ele vor fi disponibile pe pagina mea, le veți putea copia atunci când veți avea nevoie. Deci, la prima întrebare care am formulat-o noi, este dacă cetățenii noștri au împrumuturi. Astfel, 17,1% din cetățeni au spus că au împrumuturi de la bănci, 9,3% pe locul 2 pentru prima dată de când facem un sondaj, este a treia oară, sunt la rude și prieteni. 7,4% din cetățenii au spus că au împrumuturi de la companii de microfinanțare și 1,8% din cetățenii au spus că au luat împrumuturi de la cămătari sau de la persoane fizice care oferă împrumuturi cu dobândă. Dacă ne uităm în dinamică, deja se profilează o dinamică destul de clară, noi avem, este pentru a treilea oară când facem sondaj, prima dată am făcut în decembrie anul 21, era practic în perioada începerii politicilor monetare al Băncii Naționale și noi vom putea vedea efectul lor. A doilea sondaj a fost în mai, să zicem așa, când s-a luat amploare, și a treilea este acum în octombrie 2022. Din număr total de cetățeni, deoarece avem foarte mulți cetățeni care au împrumuturi din mai multe surse, din acest motiv 24,7% din cetățenii Republicii Moldova în prezent declară că au împrumuturi de undeva. Dacă observați, este puțin mai puțin decât în mai, însă destul considerabil mai puțin decât a fost în decembrie anul trecut, de la 29%, practic la 25%, este o scădere cu 4%, după mine considerabilă. Însă dacă vă uitați atent în grafic, veți observa că de fapt scăderea numărului de persoane care spun că au împrumuturi este mai mult din contul instituțiilor oficiale și nu din contul celor neformale. Dacă ne uităm atent, observăm că anul trecut, practic 22% din cetățeni spuneau că au credite la bănci, astăzi numărul lor este de 17%. Dacă anul trecut la instituții bancare nebancare, cum ar fi asociații de economii și împrumuturi sau companiile de microcreditare sau companiile de leasing, deci toate structurile în afară de bănci. Anul trecut erau 9,6%, apoi a crescut la 10,9%, acum este 7,4%. Cât privește rudele și prietenii, pentru prima dată rudele și prietenii au întrecut sectorul nebancar. Dacă anul trecut erau 8,2%, apoi 9%, acum a crescut la 9,3%. La cămătare am avut un 1,4%, acum suntem 1,8%. Și în sfârșit, cel mai periculos, spun eu, sunt oameni care sunt împovărați de datorii sau altfel spus, oameni care spun că are împrumuturi și de la bancă, și de la microfinanțare, de la rudă și prieteni, și de la cămătare. Deci oameni care sunt pur și simplu înglodați în datorii. Dacă anul trecut și anul acesta numărul lor a fost 2,7%, acum numărul lor a crescut la 4,3%. Este o creștere considerabilă, cu așa chiar vom estima și ca cifre. De fapt, ce s-a întâmplat în această perioadă?
datorită năspririi politicii monetare a băncii naționale, noi avem o constrângere sau o reducere numărul de persoane care se împrumută de la instituții oficiale și o creștere la numărul de persoane care se împrumută neoficial. Apropo, asta nu e negativ și o explica din ce cauză. În principiu, tot ce avem noi acum, eu mai în glumă, mai în serios, o spun, de fapt, este o întărire a relațiilor de prietenie, a relațiilor din familie și omul, fiindcă dobânzele sunt foarte mari, el, de fapt, se împrumută de la rude și prieteni. Creșterea volumului din împrumuturi, noi considerăm că volumul de credite care oamenii le au, volumul din împrumuturi pe care oamenii le au, el crește în continuare, numai că crește nu din sectorul formal, cum ar fi băncile deci nebancar, dar din sectorul neformal, în mod special de la rude și prieteni. De fapt, aici este cea mai mare împovărare cu datoria cetățenilor, dar este una fără riscuri majore, din simplu motiv că ruda și prietenii întotdeauna te vor înțelege. Dacă am luat să ne uităm ca structură, vom observa că 51% din toate împrumuturile sau împrumuturile care oamenii le au din bănci, pe locul 2 sunt rude și prieteni cu 23%, pe locul 3 instituțiile financiare nebancare cu 22% și 4% sunt împrumuturile luate de la cămătari. Cam asta este structura împrumuturilor cetățenilor noștri. Ceea ce mă îngrijorează pe mine și cred că și pe autorități sunt oamenii care sunt înglodați în datorii, deci oamenii care au împrumuturi pe toate dimensiunile și criza evidentă își lasă amprentă. Dacă anul trecut și în acest an, în prima jumătate a anului, noi estimam această cifră la 60.000 și pe urmă 56.000 aproape, în prezent s-a ridicat la 86.000, deci numărul persoanelor care spun că au datorii din mai multe surse și care de fapt sunt într-o situație foarte proastă, de fapt vedem că s-a înrăutățit considerabil. Care este profilul cetățeanului care ia împrumuturi? Am încercat să văd cum se deosebesc cetățenii noștri după gradul din împrumut, în dependență de vârstă. Dacă observați foarte atent, cei mai îndătorați sunt persoane la 30 de ani până la 44 de ani. De fapt, este că persoanele care sunt exact în vârsta activă sunt persoanele care în cea mai mare parte s-au căsătorit, au familie, au copii și ei sunt cei mai împrumutați. Observați, la ei foarte mare este rata din împrumut din partea băncilor, din partea rudelor și prietenii, ei de fapt 16% de ei cel mai mult sunt împrumut. Cred că trebuie să construiască casă, cumpără mașini, de la sector nebancar și dacă observați la ei destul de ridicat este și rata de la cămătari. Cei mai mici sau persoane care au cel mai puțin apelează la împrumuturi sunt persoane peste 60 de ani, asta tot este explicabil, ei de fapt dacă își împrumută împrumuturi pur și simplu pe la supraviețuire, dacă observați ei sunt și la bănci foarte puțin, la rude prieteni puțin, de la microfinanțare și de la cămătarii toți sunt la cel mai mic nivel, toate că și ei sunt acolo. Persoanele de vârsta 45-59 de ani sunt tot într-o normă mai puțină și dacă observați tinerii 18-29 de ani, ei de fapt sunt împrumutați relativ constant, unica deosebire la cămătari, ei ponderea numărul lor este cu mult mai mare, dar aici, fiindcă numărul total de persoane care sunt împrumuturi la cămătari nu este atât de mare, această cifră este mai mult sau mai puțin egală cu toate celelalte. Deci prima concluzie este profilul omului care se împrumută, indiferent de unde, este vârsta 30-44 de ani. Deci asta este vârsta cea mai activă de luare a împrumuturilor. Profilul cetățeanului care supraviețuiește sau trăiește cu resursele lui fără să împrumut este peste 60 de ani. Am mai pus o întrebare, mai ales în contextul crizei. Deci noi această întrebare, dacă vă aduceți aminte, săptămâna trecută am prezentat cum vor trece oamenii această iarnă. Deci cum oamenii vor supraviețui în condițiile în care prețul la resursele energetice sunt de 4 ori mai mare mediu decât a fost până în prezent. Și atunci întrebarea care am pus-o noi este intervenția de șoc, atunci când în regim de urgență ai nevoie de bani. Deci nu vorbim despre omul care nu are nevoie de bani, vorbim despre omul care are dificultate financiară și îl întrebăm pe dânsul ce faci tu dacă se întâmplă ceva urgent. Și dacă observați aici, 44%, aproape 43,8% din oameni spun că dacă am nevoie urgent de bani, voi apela la rude și prieteni. De fapt, soluția pe care cetățeanul nostru o vede este împrumutul de la cei apropiați. Și după mine asta este bine. În primul rând, asta te salvează, asta te ajută și nu ai costuri de gestionare acestor împrumuturi. Pe locul 2 se află 37,8% oamenii care spun chiar dacă am nevoie urgentă de bani, chiar dacă nu pot fără bani, totuși voi prefera să nu mă împrumut. Voi prefera, voi depune toate eforturile ca să nu iau împrumut.
Pe locul 2, pe locul 3 este băncile cu 10,8% și mai departe sunt cifre ignorabile. De fapt, tot ce se întâmplă am putea spune în felul următor. În condiții de șoc economic, cetățenii noștri spun: voi apela la rude și prieteni. Mă voi încerca să supraviețuiesc fără să mă împrumut, iar dacă va trebui să mă împrumut, voi prefera băncile. Deci cam asta ar fi răspunsul cetățeanului. Următoarea întrebare pentru a vedea stabilitatea sau siguranța care e cetățeanul nostru a fost una simplă. Spuneți-ne, vă rog, dumneavoastră, dacă vă împrumutați, aveți dificultăți cu întoarcerea împrumutului? Ce înseamnă dificultăți? Nu pot întoarce la timp, sunt nevoit să mă împrumut din altă parte ca să întorc datoria care o am la bancă sau la microfinanțare sau chiar la rude și la prieteni. După aceasta, nu pot, am datorii pe care nu le-am achitat de mult timp și ultima, am niște datorii pe care pur și simplu nu le pot achita, sunt niște amânări de plată de foarte, de cel puțin jumătate de anul an. Dacă observați, 50% sau jumătate din cetățenii noștri care au împrumuturi spun că întâmpin dificultăți în întoarcerea acestui împrumut. Acest nivel a crescut puțin comparativ cu perioada precedentă. Dacă noi anul trecut am avut 47,8%, pe un 45,7%, acum am crescut la 52,4%, dar nu este atât de grav ca cum veți vedea că noi am intrat în detalii. Deci, în primul rând, l-am întrebat dacă are dificultăți cu întoarcerea împrumutului. După aceasta i-am pus următoarea întrebare. Dumneavoastră, dacă aveți dificultăți cu întoarcerea împrumutului, ce faceți? Și uitați-vă care sunt răspunsuri cetățenilor. Din toți, da? Deci că întrebarea aceasta se referă la toți care au împrumuturi și primul răspuns este aproximativ egal cu ceea ce am primit și îndată. 46,5% spun că nu am probleme, achit împrumutul la timp. Deci jumătate din cetățenii noștri declară că el întoarce împrumutul fără ca să aibă probleme. Al doilea, 24,5%, spune că nu am restanță, cu toate acestea, câteodată sunt nevoit să mă împrumut din altă parte pentru ca să întorc datorii. Este așa o pseudo-normalitate, deci el parcă formal nu are datorii, dar în realitate există. Și după aceasta avem 17% care spun că avem uneori anumite restanțe și 8,1% avem restanțe foarte mari. Deci, de fapt, când vorbim despre problemele cetățenilor, trebuie să ne uităm pe ultimele două grupuri. De aceea noi am făcut un indicator din aceste două răspunsuri și anumim cu dificultăți la întoarcerea împrumutului. Dacă observați, chiar dacă în prezent oamenii spun că au probleme la întoarcerea împrumutului, totuși cea mai mare parte din ei spune că da, eu am probleme, dar mă împrumut din altă parte, rog pe cineva, mă ajută, întorc banii și în principiu nu este atât de grav. Situația, într-adevăr, cu probleme la cei care nu pot întoarce, real nu pot întoarce împrumutul, în prezent este mai bună decât a fost chiar jumătate de an în urmă. În decembrie 21, noi am avut 31,4% de oameni care au spus că am probleme cu întoarcerea împrumutului și am datorii. După aceasta, acest indicator a crescut până la 35% și explic din ce cauză. Acesta se vede și pe bazele date băncii naționale. Când s-a început războiul din Ucraina, primele 3 luni de zile, într-adevăr, oamenii au avut o problemă cu întoarcerea la timp a creditelor. Volumul creditelor, să zicem, cu amânări de plată a crescut considerabil și asta se vede și în sondajul nostru. În schimb, acum, și datele oficiale ale băncii naționale ne arată, dar și sondajul nostru ne arată, numărul persoanelor care spun că au împrumuturi pe care nu le întorc la timp, a scăzut destul de tare. Dacă am avut 35% acum jumătate de an, în prezent 25,6% sau aproape cu 10% mai puțin de oameni spun că am împrumuturi pe care nu le întorc la timp, însă, dacă observați, acest indicator s-a îmbunătățit destul de mult. Și am vrut să fac o legătură dintre așa numitele corelații dintre cei care au dificultăți cu întoarcerea împrumutului, care au spus că au probleme, și cei care au așa numită pseudonormalitate. Sub pseudonormalitate eu o numesc atunci când omul întoarce împrumutul la timp, însă se împrumută din altă parte. Și dacă observați, există o corelație destul de pronunțată. Omul în prezent la noi a crescut puțin numărul celor care spun că au probleme cu creditele, în schimb a scăzut puternic numărul celor care spun că sunt nevoiți să mă împrumut din altă parte pentru a-și o credit. Asta înseamnă că situația, în principiu, senzația că situația este mai proastă nu este. Pur și simplu oamenii în prezent apelează mai puțin la aceste soluții intermediare de a întoarce împrumuturile. Am vrut să vedem dacă există o diferență dintre întoarcerea împrumutului după vârsta respondentului.
Deci, după cum am spus, în prezent 25,6% din cetățeni spun că au probleme cu întoarcerea la timp a împrumuturilor. Cea mai mare dificultate au persoane de la 30 până la 44 de ani, deci ăștia sunt oameni din viață activă, ăștia sunt și cei care au cele mai mari volumuri din împrumuturi. Ei spun că, de fapt, la dânsi este greu de întors împrumutul. Pe locul 2 sunt persoanele peste 60 de ani și cel mai bună, sau poziția cea mai bună, este la persoanele 45-59 de ani, care, de fapt, sunt persoanele care nici nu prea iau împrumuturi, au o stare materială mai bună și ei au și cele mai mici probleme cu întoarcerea împrumuturilor. Iarăși am vrut să observăm dacă există o diferență dintre împrumuturi și sursa de unde s-au luat împrumuturile. Dacă media națională este 25,6%, atunci cele mai mici probleme le au oamenii care au luat împrumuturi de la bănci. 22,3% spun că nu pot întoarce la timp, să nu uităm că aceștia sunt cele mai mari împrumuturi. În rest, toate celelalte trei surse sunt aproape la același nivel. Rudele și prietenii o leacă mai bun, dar la cămătari și microfinanțare, 35% din oameni care au luat împrumuturi de acolo spun că nu pot întoarce la timp împrumuturi. De fapt, povara lor de a întoarce împrumuturi este cu mult mai mare. La rude și prietenii nu întorc la timp, din simplu motiv, costurile de a nu întoarce la timp sunt foarte mici. Deci, ce avem noi la ziua de astăzi? Noi știm câte împrumuturi au luat cetățenii noștri din sursele oficiale, cât au luat de la bănci și cât au luat la sectorul nebancar, în ziua de astăzi avem 34,2 miliarde lei și noi, în baza răspunsurilor cetățenilor, estimăm că, în afară de sectorul oficial, oamenii au mai luat 13,38 miliarde lei de la persoane fizice, dintre care 1,38 miliarde lei sunt la cămătari și 12 miliarde lei de la rude și prieteni. De fapt, tot ce asistăm noi în prezent, avem gradul de îndatorare a persoanelor fizice în ziua de astăzi, noi le estimăm la 48 de miliarde de lei, în creștere cu 8 miliarde de lei comparativ cu anul trecut, deci în 10 luni de zile a crescut cu 8 miliarde de lei, însă această creștere este în cea mai mare parte determinată de creșterea împrumuturilor la persoane fizice. Scurt pe doi, politica monetară a Băncii Naționale a dus la aceea că s-a năsprit condițiile de creditare din partea băncilor, iar înăsprirea condițiilor de cât CNPF asupra sectorului de microfinanțare a dus la ceea că la bănci numărul persoanelor care au luat împrumuturi a scăzut, la microfinanțare a scăzut, dar oamenii au nevoie de bani. Și atunci oamenii au migrat de la bănci și microfinanțare la rude și prieteni. La cămătari migrația este foarte mică. Noi aceasta ne temeam că oamenii vor migra de la sectorul legal, oficial, spre sectorul ilegal. Există o ușoară migrație, dar este incomparabilă cu migrația spre rude și prieteni. De fapt, avem un efect de redistribuire a resurselor în interiorul societății și am putea spune următoarea concluzie. Înăsprirea politicii monetare a BNM nu a redus din posibilitatea cetățenilor care au nevoie să împrumute cu bani. Ei se împrumută, doar că ei, în loc să împrumute de la bănci și de la microfinanțare, ei se împrumută de la rude și prieteni. Și atunci avem o redistribuire a resurselor în interiorul societății, care le rezolvă la oameni care au nevoie de bani problema banilor, dar nu creează o presiune inflaționistă. Deci cam asta ar fi concluzia, deci nu vedem absolut nimic grav, dar studiul nostru încă o dată ne permite să vedem care este situația reală din domeniul împrumuturilor. Observăm că războiul din Ucraina, ca și începutul pandemiei, a dus la înrăutățirea portofoliului de credit, oamenii nu au putut achita, dar cetățenii noștri fiind responsabili, le-a luat 2 luni de zile ca să se adapteze și în prezent creditele sau împrumuturile cu amânări de plată sunt cu mult mai mici decât a fost acum jumătate de an în urmă. Vă mulțumesc pentru faptul că ați fost alături de noi și ne vedem data viitoare.